Bună! Bun venit la o nouă lecție din cursul de programare pentru începători oferit de Școala Web și de Mioriță. Și avem aici o oiță, fana numărul 1 a Mioriței. În această lecție vom învăța despre repetiții, adică modurile în care putem să repetăm instrucțiuni sau blocuri de instrucțiuni de mai multe ori, fie în funcție de o condiție, atâta timp când condiția este adevărată să se repete instrucțiunile, fie cu un număr cunoscut de pași. Pentru asta, hai să mergem la miorița.școalaweb.ro la lecția a treia, numerotată cu 2 și poate într-o zi veți înțelege gluma. Instrucțiunea pe care o învățăm azi este într-o formă sau alta în orice limbaj de programare cu care am avut eu tangențe. Este vorba de instrucțiunea while. While funcționează oarecum ca și if, în sensul că primește o condiție care poate să fie falsă sau adevărată și atunci când este adevărată, instrucțiunea imediat următoare se execută. Diferența față de if este că odată ce s-a executat acea instrucțiune, se testează din nou condiția și dacă acum condiția este adevărată, se execută din nou instrucțiunea. Și tot așa până când condiția va deveni falsă. În exemplul nostru de aici, condiția nu va deveni niciodată falsă pentru că am spus să fie adevărată. Așadar am făcut-o pe Mioriță să se întoarcă la nesfârșit, ceea ce o va ameți, presupun. De obicei, probabil nu vrem să repetăm același cod la nesfârșit. De exemplu, ce am face dacă am pune move ca instrucțiune, să-i dăm reset mai întâi, și rulăm și s-a oprit pentru că i-am cerut Mioriței să iasă în afara stânei, ceea ce ea e oiță cu minte și nu face. Deci trebuie să dăm o condiție care face ca la un moment dat să nu se mai execute instrucțiunea. Am învățat data trecută instrucțiunea can move, care o face pe Mioriță să se uite dacă poate să meargă în față și să ne spună true sau false. Dacă poate ne spune true, ceea ce merge perfect pentru că o face să execute următoarea instrucțiune. Dacă spune false, nu poate să meargă mai în față, înseamnă că a ajuns la un obstacol, în cazul ăsta la marginea stânei. Deci, folosind instrucțiunea can move și ca să nu mai apăsăm din nou butonul de reset, vom scrie reset la începutul programului. Și acum, de fiecare dată, Miorița va merge până la capătul culoarului. Mai departe, după ce condiția a devenit falsă, se vor executa celelalte instrucțiuni. Deci putem să-i spunem turn and right la sfârșit și asta o face pe Mioriță să meargă până la capătul culoarului și apoi la linia 5 să se întoarcă spre dreapta. Comentând reset, putem să facem un program care va funcționa practic pe fiecare culoar. Și pe culoarul al doilea, care întâmplător este tot de 6 căsuțe, și pe al treilea, dar și pe al patrulea, care în cazul ăsta are 5 căsuțe. Deci nu știm exact câți pași va face Miorița. Evident, noi știm, fiindcă vedem lumea sau stâna din ansamblu, dar același program funcționează oricâte căsuțe are avea în față Miorița. Deci este cu număr necunoscut de pași. Vom învăța și cazul cu număr cunoscut de pași, dar înainte de asta trebuie să învățăm un concept fundamental din programare, și anume variabilele. Variabilele sunt un mod de a stoca date în memoria RAM a calculatorului. Poți să te gândești la memoria RAM a calculatorului ca la o comodă cu sertare. În unele limbaje putem să spunem Mioriței să meargă la sertarul 2, să zicem, și să-l folosească pentru a stoca date. Dar ce se întâmplă dacă sertarul 2 e deja folosit de altceva? Cel mai eficient ar fi să o lăsăm pe Mioriță să ne dea un sertar liber, nu ne interesează exact care este, îi vom da o etichetă pe care să o lipească de sertar și de fiecare dată când vom folosi numele scris pe etichetă, Miorița va ști să se ducă la acel sertar. Crearea aceasta de etichetă pe care să o punem pe sertar se numește declarare de variabilă.
când punem ceva în sertar, adică îi spunem Mioriței, în sertarul etichetat cu eticheta pe care ți-o dau acum, vreau să pui numărul 2. Ea se duce în sertar, adică în memorie, pune acolo 2. Mai târziu îi putem spune să folosească sertarul cu eticheta pe care i-am dat-o și de fiecare dată să ia valoarea stocată în memorie pentru acel sertar. Hai să aplicăm chestiile pe care le-am spus ca să fie poate puțin mai clar. În primul rând, în sertarele de memorie etichetate cu variabila pe care noi alegem, putem să stocăm numere întregi sau zecimale, adică cu punct, asta e notația în engleză. Putem să stocăm text, putem să stocăm adevărat sau fals și diferite limbaje pot avea diferite alte tipuri de date pe care putem să le punem într-o variabilă. Hai să creăm o variabilă în care să stocăm rezultatul expresiei CanMove. În acest limbaj vom folosi var pentru a declara variabila, apoi numele variabilei, care are niște restricții, nu poate începe cu cifră, dar poate să conțină altfel cifre și mai poate să conțină litere și underscore. E ideal să găsim un nume cât mai sugestiv, dar nu putem să folosim nume care există deja. Nu putem să folosim while, can move, move, turn right sau orice altceva ce învățăm la acest curs. Dar putem să creăm noi un nume, de exemplu free, care nu e folosit nicăieri și astfel am creat o etichetă, iar Miorița a găsit un sertar liber în memorie pe care să-l folosească atunci când folosim această etichetă. Mai departe, trebuie să punem ceva în acel sertar. În acest caz, aș vrea să pun rezultatul lui CanMove. Free egal cu CanMove. Pentru a face asta, vom scrie numele variabilei, urmat de egal, și expresia pe care vrem să o evalueze Miorița. De fapt, hai să luăm reset și să-l punem la început. Acum că avem variabila, avem date în memorie, în sertarul de memorie, putem să folosim acea variabilă și de fiecare dată când folosim variabila, Miorița va ști să se ducă la sertar, să vadă ce e acolo și să folosească datele pe care le-am stocat. Adică, salvând rezultatul expresiei CanMove, putem să îl folosim în continuare. Exact acolo unde foloseam CanMove. Dar se va întâmpla că în acest caz nu funcționează. Hai să ne gândim de ce. În primul rând, hai să rulăm în debug. Deci Miorița prima dată se duce la poziția inițială de la linia 1, ok. Analizează dacă poate să meargă înainte, linia 4, de așteptat. Apoi de la linia 7 merge înainte. Și vedem că în continuare merge înainte doar de la linia 7 până îi cerem să iese în afara stânei, ceea ce refuză să facă. Dar de ce se întâmplă asta când mai devreme aveam direct CanMove? Hai să punem așa cu un comentariu, să rulăm în modul debug. Deci s-a întors la poziția inițială, se uită dacă poate să meargă în față, linia 6. Apoi rulează linia 7 care o face să meargă în față, apoi se întoarce la 6. Da? Deci care e diferența? Diferența e că atunci când facem așa, în sertarul de memorie se pune rezultatul expresiei CanMove. Deci nu se pune CanMove în sine, se pune rezultatul. La momentul ăsta, la linia 4, evaluează dacă poate să meargă în față și e ca și cum i-am dat o adeverință în care spunem că poate să meargă în față. Doar atâta spune. Și acea adeverință se pune în sertarul de memorie. Mai departe, la while, cerem să se uite la acea adeverință din sertarul de memorie și dacă este adevărat, asta e toată expresia pe care o avem aici, se execută move. Ceea ce se întâmplă. Dar mai departe, îi cerem să se ducă iar în sertarul de memorie, unde are aceeași adeverință în care i s-a spus că poate să meargă în față. Deci, în continuare, totul este adevărat, se execută move.
Deci nu se mai face o nouă cercetare dacă poate să meargă în față, ci se folosește acea adeverință pe care am primit-o la început, adică la linia 4. Și așa se întâmplă că Miorița merge tot timpul înainte folosind acea adeverință care acum nu mai este valabilă, dar ea o are și o folosește mereu. La un moment dat îi cerem, fiindcă are deja adeverința îi spune în continuare că poate să meargă înainte, dar noi îi cerem să meargă înainte în afara stânei, ceea ce refuză. Trebuie să rețineți acest fapt că nu se pune în variabilă toată expresia pe care o punem în dreapta semnului egal, ci se pune doar rezultatul expresiei. Dar cum am face? Hai să mergem mai departe cu acest exemplu, să păstrăm variabila și să vedem ce am putea face pentru a mai învăța câteva chestii. În primul rând, la fel ca la if, putem să folosim blocuri de instrucțiuni atunci când avem mai multe instrucțiuni pe care vrem să le rulăm cu while. Putem să modificăm datele din memorie. Deci putem să zicem free egal cu can move. Deci acum e ca și cum Miorița cercetează din nou dacă poate să meargă înainte și să vedem ce se întâmplă. Se resetează de la linia 1, se uită de la linia 4 dacă poate să meargă înainte și poate. În sertarul etichetat cu free avem adeverința cu adevărat, deci se intră în corpul instrucțiunii while. Apoi, în corpul instrucțiunii while, se analizează din nou, se uită Miorița la momentul ăsta dacă poate să meargă înainte, ceea ce poate. Deci, în sertar se va pune în continuare o nouă adeverință care are tot valoarea true. Dar hai să vedem ce se întâmplă mai departe. Mergem până la capăt. Hai să vedem aici. Suntem la penultima. Se uită dacă poate să meargă înainte la linia 8 și se pune adeverința cu valoarea adevărată, deci o nouă adeverință, tot cu aceeași valoare. Se merge înainte de la linia 9. Bun. Ține minte că avem în adeverință valoarea adevărată. Se analizează din nou dacă poate să meargă înainte, ceea ce nu poate pentru că a ajuns la marginea stânei. Deci în sertarul de memorie se va pune false. Dar să vedem ce se întâmplă mai departe. Mai departe, deși în sertarul de memorie avem valoarea false, Miorița încearcă să meargă. Asta pentru că blocul de instrucțiuni se execută cu totul, chiar dacă condiția de la while a devenit falsă. Deci în acest moment avem free care este fals, dar se execută move pentru că încă nu s-a terminat iterația. Și apropo, iterația este o testare a condiției și execuția și instrucțiunea care se execută imediat după. Hai să mergem pe exemplul ăsta să vedem ce mai putem să învățăm. Am vrea ca atunci când free devine false să se oprească iterația. Testează, rulează, asta e o iterație. Testează din nou, rulează, altă iterație. Și tot așa. Deci am vrea să oprim iterația atunci când free devine false. Dacă free este false, oprim iterația. Hai să vedem cum am face. V-am spus cuvântul dacă și traducând asta în engleză, ar trebui să vă gândiți imediat la if. If și am putea să zicem free egal cu false. Dacă free este false, să-i zicem să oprească iterația care se face folosind cuvântul break. Deci break the iteration. Și apropo, aici vedem semn de comparație, semnul egal, care este diferit de un singur semn egal. Deci când e un singur semn egal, se setează valoarea unei variabile. Când sunt două semne egal, se testează dacă partea din stânga, free, este egală cu partea din dreapta, false. Puteam, evident, să mai punem semnul exclamării înainte de free, care inversează valoarea true și false. Dacă free este false, cu semnul exclamării, toată expresia asta va deveni adevărată.
Și invers, dacă free este adevărat sau true, cu semnul exclamării va deveni fals toată expresia. Mai puteam să folosim semnul neegalității, care folosește semnul exclamării. Testând cu true, va funcționa astfel că atunci când free nu mai este adevărat, să oprească iterația, ceea ce va face ca instrucțiunile să continue aici. Hai să vedem dacă merge. A mers. Hai să vedem în modul debug ce se întâmplă. Cel mai interesant este aici, de la linia 11 merge mai departe, avea can move și în acest moment este adevărat, free este adevărat. Acum testează la linia 8 dacă poate să meargă înainte, ceea ce nu poate. Free va deveni false, care nu mai este egal cu true, deci se sare la instrucțiunea următoare, care este turn right. Și se termină programul. Mai există o instrucțiune asemănătoare lui break și o vom putea vedea pe aceasta dacă facem așa, continue, și să mai punem un can move aici. Deci facem o grămadă de can move-uri. Dacă nu poate să meargă înainte, să facă continue și de fapt vreau să se întâmple toată treaba asta după. Vă avertizez că acum este un exemplu foarte ridicol. Linia 11, care este acum can move, poate să meargă înainte, ceea ce poate, deci nu se va executa continuu. Nu se va executa pentru că avem semnul exclamării care neagă expresia. Apoi se întoarce la linia 6, testează can move, ok, ceea ce poate să meargă, deci se execută tot blocul de instrucțiuni. A mers înainte, ne-am întors la linia 11, la can move, nu poate să meargă înainte, deci can move ne dă false, not can move ne va da adevărat, ceea ce va însemna că se execută continuu. Hai să vedem ce se întâmplă. Se sare înapoi la linia 6, adică la while, deci se testează din nou condiția de la while. Deci cumva continuu sare aici și can move este fals acum, deci se va sări la linia, s-a sărit la linia 16, care era, înainte să adaug eu comentariul aici, era așa. Deci trebuie să reținem cele două instrucțiuni break și continue. Break face să se termine toate repetițiile, deci cumva se sare aici. Continue face să se oprească iterația, doar iterația curentă, deci se sare cumva aici, se testează cu condiția și dacă este adevărată se poate executa din nou instrucțiunea sau blocul de instrucțiuni. Așadar am văzut mai multe feluri de a face același lucru, dar unele sunt mai eficiente, altele mai puțin eficiente. Din ce am învățat noi până aici, eu aș spune că cea mai eficientă metodă de a folosi while este versiunea inițială, care nu folosește nimic altceva decât can move și move dacă poate. Și asta e o lecție pentru cariera ta de programator. De multe ori, problemele complicate au soluții simple. Încearcă să simplifici codul cât mai mult, pentru că îți va fi mai ușor apoi să-l citești și să-l înțelegi. Și cu asta chiar am terminat tot ce era de învățat despre numărul necunoscut de pași. Hai să învățăm despre numărul cunoscut de pași. Vom folosi o variabilă care să-i spunem step. Deci var step. Deci urmează să zicem pasul 1, step egal cu 1 și vom folosi o comparație, step mai mic sau egal cu 6, deci pe primul culoar la care setăm și numărăm sunt 6 căsuțe pe care trebuie să mergem. Odată ce s-a făcut un pas, va trebui să mergem la următorul. Vom merge la următorul pas folosind același sertar de memorie în care vom pune valoarea la care am adăugat 1. Adică valoarea care exista deja acolo, la care vom adăuga 1. Hai să scriu.
step egal cu step plus 1. Deci ține minte faptul că egal nu înseamnă egalitate ca la matematică, ci înseamnă setarea valorii unei variabile. Și tot timpul ceea ce punem în dreapta semnului egal se va evalua, se va ajunge la o valoare concretă și acea valoare se va pune în memorie. Adică, la prima iterație, având step 1, se va face 1 plus 1, ceea ce, în mod normal, este 2, și valoarea 2 se pune în memorie. La următoarea iterație se testează dacă 2 este mai mic decât 6, ceea ce este, se va face mișcarea, se va calcula step care este 2, plus 1, 2 plus 1, 3, se pune 3 în memorie, se testează din nou și tot așa. Și rulând, vedem că Miorița face exact 6 pași și se întoarce. Ce mai observăm? Dacă rulăm fiecare program, hai să comentăm aici. De fapt nu comentăm, o să punem după turn right, o să punem while can cu c mic, can move, adică ce aveam mai devreme. Și după ce a făcut mișcarea să se întoarcă. Hai să rulăm și să fim atenți cât de repede ajunge la colțul acesta și cât de repede ajunge la colțul acesta, deși sunt același număr de pași. Nu pare că e puțin mai înceată? Asta pentru că aici îi spunem să facă două instrucțiuni, să facă analiza la can move și să facă move-ul însuși. Deci sunt câte două instrucțiuni pe iterație. Aici știm deja că trebuie să meargă 6 pași și putem să-i dăm pentru fiecare din acești 6 pași o instrucțiune move și nu mai trebuie să calculăm altceva. Deci este mult mai ușor să facă aceste calcule, step egal cu step plus 1, decât să facă can move. Și asta trebuie să înveți în general în programare, că sunt unele operații care sunt mai scumpe, care durează mai mult, consumă mai multe resurse și altele care poate sunt mai simple și ideal ar fi să le găsești pe cele mai simple și care consumă cât mai puține resurse. De cele mai multe ori nu o să vezi formatul acesta. Hai să facem câteva optimizări mai aproape de ce o să vezi în general. În general, vei vedea că declararea de variabilă și prima setare a variabilei, care se numește inițializare, acestea pot fi combinate în aproape orice limbaj pe care îl știu eu. Deci putem să facem și în acest limbaj var step egal cu 1. Apoi, modul în care preferă programatorii să gândească este nu neapărat numărul pasului, ci numărul de pași ce au fost făcuți. Poate să-i zicem steps, ca să aibă puțin mai mult sens. Și la început nu s-a realizat niciun pas, deci începem de la 0 și după fiecare pas știm câți pași s-au realizat. Deci am putea să ne oprim la 6. După ce s-au terminat 6 pași, nu mai vrem să continuăm iterațiile, vom pune steps mai mic decât 6. Altfel va merge un pas în plus pentru că va face și pentru pasul 0. Și acum vedem că funcționează în continuare, dar nici formatul ăsta nu o să-l vedeți, pentru că în multe limbaje de programare se folosește o sintaxă puțin diferită, nu se folosește while, ci se folosește for. C, C++, C Sharp, Java, JavaScript, PHP, se poate folosi for în forma următoare. Vom zice for var steps egal cu 0, punct și virgulă, steps mai mic decât 6, punct și virgulă, steps egal cu steps plus 1. Așa, și pentru fiecare, hai să punem ca bloc de data asta, vom face move. Apoi, aceste două formate sunt identice, doar că punem diferitele elemente în corpul de parametri al lui for. Declararea de variabilă și inițializarea în prima parte, apoi testarea, condiția
care se testează la fiecare iterație. În final, o instrucțiune care poate să modifice condiția, adică se modifică valoarea lui steps. Puteți să folosiți asta. S-ar putea ca în loc de steps să vedeți un simplu i, care poate să însemne iteration, dar este doar un alt nume de variabilă, conceptul este exact același. Mai există o expresie care este folosită de mai multe limbaje de programare. Atunci când vrem să modificăm valoarea unei variabile, folosind valoarea precedentă, de exemplu aici unde adăugăm 1 la valoarea precedentă, pentru a nu scrie din nou numele variabilei și în stânga și în dreapta, se pune sintaxa plus egal. Deci această sintaxă este identică ca și rezultat cu aceasta. Și evident, dacă vrem să creștem cu mai mult, putem pune mai mult sau putem să folosim alte operații. Putem să folosim scădere sau înmulțire. Înmulțirea se face cu steluța de deasupra cifrei 8, sau împărțire cu slash, ceea ce vedem destul de rar, dar se poate. Dar nici asta nu este suficient de criptic pentru anumiți programatori. În unele limbaje de programare se folosește o altă sintaxă, și anume plus plus. Și asta înseamnă că se ia valoarea variabilei, se adaugă 1, întotdeauna se adaugă 1 și acea valoare rezultată se pune înapoi în memorie. Deci aceste trei formate, steps egal cu steps plus 1, steps plus egal cu 1 și steps plus plus, sunt identice. Mai există și steps minus minus, care înseamnă steps egal cu steps minus 1, dar nu există steps steluță steluță sau steps slash slash, doar plus plus și minus minus. Și acum poate înțelegeți de ce există un limbaj de programare numit C++, pentru că este C la care s-a mai adăugat câte ceva, s-a incrementat ceva. Așa se numește atunci când adăugăm 1, se incrementează. Așa se face că atunci când avem un număr cunoscut de pași, cea mai frecventă sintaxă pe care o veți vedea va fi aceasta. For var i egal cu 0, i mai mic decât 6, i plus plus. Au fost câteva concepte, poate unele mai ușoare, poate unele mai grele. Sper că ați învățat câte ceva. Cel mai bun mod va fi atunci când treceți la un limbaj adevărat să mai faceți câteva exerciții. Chiar și cu Miorița, dacă vreți, puteți să vă duceți la Playgrounds să faceți exercițiul cu Hatchet, încercați poate să folosiți un while, poate un for, sau mai există exercițiul de escape. Aici avem o situație interesantă pentru că este puțin aleatoare. De fiecare dată când se încarcă pagina, este un scenariu puțin diferit. Întotdeauna avem o mioriță la centrul scenariului, centrul stânei. În centrul stânei, unul din garduri este căzut, dar nu știm exact care. Miorița este orientată într-o direcție, nu știm exact care. Și dimensiunea stânei este variabilă, nu știm exact cât este de mare. Și într-un astfel de scenariu poate vrei să o duci pe mioriță la iarbă și întotdeauna găsești iarbă la marginea stânei. Deci asta dacă vrei să te mai antrenezi puțin cu conceptele pe care le-am învățat azi. Sau poți să te antrenezi chiar cu acest exercițiu să o ajuți pe mioriță să ajungă la centrul spiralei. Sunt unele moduri mai ușor de scris, altele consumă mai puține resurse, dar poți să cauți tu acea modalitate care îți place cel mai mult sau care are mai mult sens pentru tine. Cam astea sunt. Repetiții sunt în toate limbajele de programare, cel puțin un while sau ceva care sare înapoi și testează din nou condiția. For s-ar putea să nu găsești exact în forma asta, poate există for, dar se scrie altcumva, e alt format, dar de obicei for se folosește atunci când sunt un număr cunoscut de pași.
Am mai învățat despre variabile, care sunt, din nou, foarte, foarte importante și cam asta va fi meseria de programator, să creezi variabile, să pui date în ele și să le manipulezi sau să faci ceva cu acele date. Am învățat comparațiile pe care le știm de la matematică, mai mic și mai mare. Avem comparația de egalitate, care folosește două semne egal. Mai avem comparația mai mic sau egal și mai mare sau egal, care folosesc câte două semne. Deci nu putem să folosim semnul din matematică pentru că, în primul rând, nu-l avem pe tastatură. Da, cam astea cred că sunt conceptele pentru azi. Sper să fi învățat, să fi fost suficient de clare. Dacă nu sunt suficient de clare, lasă un comentariu și vedem dacă putem să te ajutăm. Și poate încerci să faci exercițiul de la curs. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!